bineînțeles, la un nou videoclip alături de... Raul și la mine pe canal alături de... Alex, care va posta nouă piesă în curând. Eu știu cum se numește, vă dau Dacă dai spoiler. spoiler, eu închei videoclipul. Dacă dai spoiler. Nu, dau pe spoiler. Bun, deci, nu uitați să apăsați pe butonul ăsta de like. Da, va trebui să nu vă sper oricum să fac animații, pentru că încă nu am făcut animații. Păi nu mi știu, trimite mai rău, fă mai rău de un videoclip cu animații cum s-a Au venit iarna pe mc.ratoni. Pedro, stai să vedem ce s-a schimbat. Haide, Bedors. Nu cred că asta s-a schimbat. Ce tare. Bedors, ia. Hai, joacă duo. Nu uitați voi să dați like, share, subscribe, să activați clopoțelul, să dați comentarii dacă vreți mai filmăm cu Felix sau să-l dau afară de pe canal. Ce aș serios, Nu, bine, nu de pe canal, de pe YouTube. Bun, ai spus, să încercăm jocul nostru preferat. Hai, număr până la 5. 1, 2, 3, 4, 5. Fără hitbox-uri. Fără hitbox-uri. Bro, no way. Te-am văzut, știi de ce? Bro, nu stăteai pe shift. Bro, m-au găsit. Mama, m-au găsit Felix. Am atât acasă? Nu. Bun, să vedem. Roz e fix în față. Am cu cine să mă bat. Sunt foarte fericit. Sincer, eu mă bucur că e față, că așa nu mai trebuie să ne închinuim, gen că să căutăm toată harta. Da, dar eu mă bucur că mă pot bate cu ei. Da, cine nu știe de pe celălalt episod, eu sunt tryhard. Doar m-am plictisit să protejez patul, vreau pe atacul. Uite, protejează-l tare puțin. Pune 2 rânduri de install și atâta. Și una de lână. Atâta. Ok? Ok? Ia că voi folosi 3, uite, voi folosi 3 feluri de blocuri. Ok, Voi bine. folosi concrete. Folosește ce vrei, dar protejează-l repede. Sincer, chiar nu vreau să... Chiar nu vreau ca lumea ta... Nu, Felix, chiar nu vreau... Sper că am pornit filmarea. Da, am pornit filmarea. Ai pornit filmarea, e bine. Eu nu vreau ca... Da, bro, știi că s-a buguit, gen efectiv când filmam cu mobizenul ăla, gen s-a buguit și gen vorbeam înainte, dar apărea după. Da, știu. What? Dar eu am pus pauză când trebuia, gen s-a buguit mobizenul. Da, știu. Felix, chiar nu vreau ca abonații tăi să vadă tot meciul doar cum construiești. Doar cum protejezi un pat. Nu știu, cred că Eu am ajuns la dâns în bază, Bun, vreau să... acum hai pe atac! Ce îmi place mie să fac? Nu, era că ce să le stric patul. Du-te și repede strică-le patul, că am distrus acolo. Vreau niște loot repede. Hai, Felix, repede. Du-te. Bam. Cam armură și sabie și... Ce? N-ai nimic? Păi nici eu n-am nimic. Nu, armură, sabie și alte lucruri. Că și Haide. nimic în rest. Eu mă duc repede. Că, pur și simplu... No way, trebuie concret! Adică am concret. Am eu TNT. Pune-le TNT. Harem, înapoi. Am eu TNT. TNT. Felix, îmi trimis muzica înainte? Ca să o audă ceilalți? Da, dar n-am postat-o! Păi mi-au trimis înainte de a fi postat. Vino! Vino sus, fă schemă, ce... Sus. Stai un pic. Așteaptă. Ia dă-te tu de aici. Stai că construiesc eu. Fii atent că vine. Văd că vine. Bă, m-a păsat de ce, doamne! Stai un pic. M-am dus pe altul din greșeală și le spar patul. Bro! Nu! M-am dus pe altul din greșeală. Hai spargi-le patul, te rog!
Yes! Farsa. Bă, nici nu l-am văzut, ce faci, broi? Bro, al meu n-are... Bro, al meu nici nu muta, al meu doar fuge, what the? Capul meu e întortocheat. Bro, e fată și nu știi cum să joace Bedwars. Vin pe mine, vin pe mine. Bro, am omorât pe unul, dar a dropat diamante, emeralde, dar l-am omorât celălalt. Ok, bine. Felix, poftim astea. Dar cu eu am aici câteva chestii. Poftim astea și astea poftim. Eu gata, eu nu mai am nevoie, eu am sabie de fier. Eu tot am sabie de fier. Nici o greșeală. Am și un măr de aur, dacă vrei să-l dau ție. Uite, avem 4 diamanți, mă nu să cumpăr lovitori mai puternice. Sau cumpără tu, cumpără tu. Cumpără tu, că nu vreau. Nici eu nu vreau. Mă duc. Bro, for real, nu te-ai duc pe dus să emerald. cumperi. Mă duc Rozul pe mai emerald. este sau nu? Rozul mai este. A? Rozul mai există încă, mă duc să-i bat. Bro, meciurile astea sunt prea rapide. Bă, da, dacă eu sunt tryhard. Dar aud, bă, try harder. Try harder. Bro, 8 emeralde. E bine. Suntem chill. Ești Suntem chill? chill. Bro, dar nu-mi place că pe harta asta e bug-ul ăla care se oprește și te dă în spate, efectiv. Să repare cineva bug-ul ăsta, dacă se uite cine. Un creator. De la spersie, bineînțeles. Da, să tale cu sper. Era că pe ce să mor? Eu am 12 emeralde. Eu am 4 diamante și fug. Eu am 16 emeralde. Sunt bosean. Am 17 emeralde. Nici o grijă. Bro, gen, acum chiar nici o grijă. Mă omoră pe cineva. Te omoară el. Nu, și s-a întâmplat, am găsit un void. A, Doamne ferește. vrei lovituri mai puternice. Bam! Bro, e prea ușor. Da. Ce Bro, prost. uite emeralde, am 7 emeralde, na, să le pun aici. Wow, îmi dai mie, Ce? îmi dai mie ceva? Ia stai, ce îmi cumpăr? Avem 7 emeralde, vreau să cumpăr ceva. Bro, gen, eu mă duc pe ei, n-am nicio grijă, am Du-te, du-te de luță. nicio grijă pe lume. Gata, nu mai cântă. Eu să scot o piesă. Era ok, când am auzit de denumirea piesei, gen, for real? Am fost for real? Salut! Și vreau să spărie de mine, nu m-am văzut și să spărie. Mai vreau un emerald ca să-mi cumpăr poțiune de invizibilitate. De multe aici. Stați un pic. Voi. Vreau să faci asta un De pic? multe aici. Cât timp Ce am? faci, mă? Ce face? Și cine ce să facă? Eu mă rog să iau un emerald ca să cumpăr poțiune de invizibilitate. Cumpără. Felix, zici că... Era că pe ce iar scad în void. Vlad și Ionuț. Uite ce bine. Noi suntem contra... Noi contra Roza atât? Bă, ăștia vin doi pe mine, bă. M-am bătut. Da, Felix profesionist de când? De ultima dată. Când nu m-am văzut cu dânsul. Ok, 4 de... Mai am nevoie de un emerald. Bă, n-avea cine știe ce, dar... E, lasă, mă duc așa. Bro, mă duc Am din aruncat bază. niște resurse în bază și mă duc să-i bat. Am sabie de diamant, am armură de diamant, am blocuri. Vreau să cumpăr Bro, mă arc. duc în basă, ce... Vreau să cumpăr arc cu punch 1, dar n-am mai avut destule emeralde. Salut! Bună ziua! Salut, bună ziua! Ăsta nici nu stres. Așteaptă-mă și pe mine. Nu stres pe lume. Vreau să Bro, eu fac aici farm kill, efectiv. Bă, da, mă bat. M-am bătut. Bă, Rod, am făcut farm kill. Bro, și Ucidere, de și ruta asta, te- 5 am... ce tâmpit îs. No way. No way. No way. No way, no way, no way. Dă-și Bro, mie cine a niște... cumpărat sabie de... Bă, n-are sens. Dă-și mie niște resurse. Că ți-am lăsat toate doar ție. N-a bă resurse, n-a bă resurse. Mai, încă un emerald n-ai?
Nu, bă. Bro, dar am făcut gen 5 kill-uri pe rundă. Deci Bravo, am farmat la Felix. kill-uri acolo. Să-mi spună Raul mulțumesc. Fără plăcere. Ok, facem așa. Am cumpărat ceva ce mie îmi place foarte mult. Tu vezi ce cumpăr sau nu? Nu văd. Ce știi, costă foarte multe, cum se numește? Cum se numește? Iron, nu, costă foarte multe iron, foarte mult iron. Iron Golem? Da. Doar eu am cumpărat tiul. Vreau să-l pun la dânsi în bază. Gata. Încă nu-i bate, Bun. Bă, dar mă bate pe mine. Da, pune-i. Yay! Da, bro, nicio treabă. Yay! Uite câte treabă. resurse. Nu. Este bine. Prea faci. Prea fan. Sunt cei mai buni jucători. Oh my god. Vrei să jucăm duels? Băcăm un duels. Nu, bro, da? Tu știi că nu-mi place. Pierd mele. Hai odată, pentru mine. Eu nu sunt bun pe atrap. Și nu spun că ai făcut 5 kill-uri. Uite pe Andreea, hai pe roșu. Ok, hai bine, joacă duo, am intrat pe duo. Hai pe Sion. Hai Sion. Hai Sion. Stai un pic să Să nu fac... vă gândiți că dau spoilere, hai Sion, doar inventez gen Da. chestii de astea. Eu nu dau spoiler, gen, piesa va fi despre... Nu spun, da? Taci! Secretă de Minecraft, dar va fi și de alte lucruri. Fă, pune culoarea... Nu, pune albastru, pune-te albastru. Felix, pune-te albastru. Ok. Bine, Felix, Eu nu doar inventez acum, dacă cineva să gândi că dau spoiler... dă mie Da, spoilere. îmi pare. După asta îmi dai mie spoilere. Îmi trimiți mie piesa înainte de a o posta. Da, dar să fie fără muzică. Mergi nu fără... am Dar echipă, măcar nu versurile o pot să fie, ușa. măcar versurile o să fie. Deci avem roșu nu este și lime din păcate tot nu este. Este cyan Și roz. și este roz. Plâng, n-am cu cine să mă bat. Bă, eu tot, sincer. Felix, care înainte era ultimul fricos la bătaie. Uite, Felix, uite, cel mai bun pat Am protejat. făcut 5 kill-uri runda aia. Știu. Înainte erai cel mai fricos la bătaie. Felix, uite, am protejat cel mai bine patul. Lasă-l așa, că nimeni. Bro, Andrei, bă, dar mie chiar mi-e milă de Andreea, sincer, fără mișto. Andreea, iubirea lui Felix. Du-te. Du-te, Nu vorbi cu de astea, că nu-i frumos pe videoclipul meu. Nu-i frumos pe videoclipul meu. Dar nici pe videoclipul meu nu-i frumos. Bro, știi o chestie. Ce? Mie mi se pare că F5-ul dinainte mi se pare mai, gen, mi se pare că e mai frumos decât cel de acum. Ce părere ai? Nu știu. Eu știu că am niște ochelari foarte frumoși, că sunt sinner. Ei mi-am luat o sabie de teatru Bravo. și o armură de ion. Eu am 4 diamante și mă duc acasă. Nu. Nu diamante, emeralde. Miau. Miau, Miau. Bro, dar sărac Andreea nici măcar n-a făcut podul, el nu știe să țină și... Bro, mi-or chiar mi-e milă de mine. Da. Mie nu prea e Nu așa știu de... așa. Mie nu mi-e așa de des milă de oameni. Da, că pe Raul la câte meciuri a pierdut. Da. La câte Cu meciuri... mine enervându-se. Da. Voi n-aveți idee la mine Stai că trebuie să mă învăț să vorbesc. E glele limbele române. Da. E glele limbele române. Eu doar mă plimb pe aici, știi? Ok. Dacă vine unul pe mine, mă cam bate. Dacă eu nu sunt așa de bun la spammer, trebuie să mă antrenez. Eu sunt destul de bun la spammer. Eu să spamez. Eu mă bucur. Ia, uite, când ajung în partea asta la noi, ia, unde ești? Ești la bază? Nu, sunt aici. Uite, a dropat emeraldul. Eu am luat 4 diamante. 4 dia.
diamante. Patrulica Lena. O să arăt eu cum mă bubuiesc. Respect. O să arăt eu cum mă bubuiesc. Hai să facem un mic pod spre roz, că îmi place roz. Rozul e fix în partea opusă și eu am... Hai, da. Doamne ferește ce mă bubuiesc eu. Plecând către roz. Bun. Deci, aici este rozul. Rozul iar Așteaptă-mă. ce schema urâtă. Schema urâtă. Așteaptă-mă. Dacă nu îmi dă acum, cu Zic eu dacă-ți dă, fireball, zic eu dacă-ți dă. eu nebunesc. Da, dacă îl va da ca nubul, eu voi zbura înainte. Dacă îl va da dintr-o parte, eu voi muri. Și dacă vine... Mai, ce speriat. Am spus că dacă vine un față... Ia stai un pic, mă duc eu și pun TNT-ul, ia stai. Bă... Am apă. Bro, a pornit alarma. Bro! Sunt cel mai... Nu, nu am dat 6 emeralde. Felix! Te bat. Bro, mersi că ai salvat minereurile. Minereurile vieții. Da. Ok. Vreau două emeralde. Nu e... Un gold și-ți dau tot iron. Gata, metri. Ok, bine, am cumpărat asta o arunc. Asta. Cumpără TNT. Dar n-am gold. Păi așteaptă pentru gold. Eu mă duc să iau două emeralde ca să-mi cumpăr armură de diamond. Corect? Nu, da, gata, am luat două emeralde. Asta cred că mai iau niște emeralde. Bun, am cumpărat TNT. Eu farmez emeralde destul de multișoare. Bun, rozul e în polo. Rozul stă la bază. Hai, look, și like a diamond. Vrei vrei un fireball? Eu da. Poftim. Dă-l încoace. Poftim. Că după o să vină la pat, iar eu dau fireball-ul. Poftim. Fireball. Asta e. O să avem, eu am în total 16 emeralde. Cu tot cu ale de casă. Uite pe Andreea frumos. Bro, pot să sar acum pe Andreea, dar mie mi-e milă. Mie nu mi-e milă de Andreea. Sărac Andreea, gen. Ok, nu upgrade-uri, iată aici. Bam, bam. Bam, bam, bam. Bam, bam. Bine mă. Bro. Easy. Bro, mă bate Andrei. Adică Ionuț. Mă bate Ionuț și eu aplaud. Ai murit? Ok, iarăși trec. Bro, dă niște emeralde. Nu ți-e rușine. Avem acolo 4 emeralde pentru tine. Sunt în chest. Nether chest, adică. Nu știu. Mi-am luat bow cu punch 1. Mi-am luat bow, dar am uitat să-mi iau săgeți. Găsești câteva lucruri în chest. Foarte puțin gold mi-ai dat. Bro, vrei ca runda următoare să facem challenge, nu ne blindăm patul. Ok, hai. Eu o să fiu foarte fericit. De tot. Bă, Andrei, ce Așteaptă, îmi vreau și eu kill-uri. Bro, ce îmi pare rău de Andrei, efectiv, îmi pare foarte rău. Îs fix lângă ea, spamează, sărac, Andrei. Eu sunt spatele ei cu sabie de dani. Bro, asta să... Deci dacă îmi dau un hit, îi dau apăs. Bro, fac tinte. Bă, nu! Nu da, Andreea! Că după aia omoră. Asta e Andreea. Andreea, iau... Lasă-o pe Andreea. Cu Ionuț. Ia! Pe Ionuț hai să-l omorâm! Ăla aici. Ah! Ionuț! Avea 6 de rând. Hai, bro, să lăsăm pe Andreea. Oh, iteme. Care nu le pot lua.
Iteme, am mai găsit Haur. iteme acolo. Pickaxe de haur. Săraca mea. Bro, uite pe Andreea. Unde e Andreea? O bat. Nu, dar nu mere. Vreau, ajut inamicul. Dacă tu nu-mi dai voie să o bat. Vreau, îi fac... Eu mă duc să mă bat. Cu saia, nu. Ia uite screenshot. Vreau, efectiv, mi-aș face să nu mine, cred că am ajuns să fac chestii de genul. Da. Tu poate... Ia stai un pic. Am 21 de minute din videoclip. Uai, deja 21 de minute? Da. Bă, tot așa. Nu. Nu se merge. Bă. Spargi. Nu cred. Oh, săracă mea. Ce faci acolo? Mă bat cu fata. Nu! Cred. Săracă. Măcar am câștigat. Da, Următorul page va fi, cred că, meciul decisiv în care... Jucăm duels, că nu mai am timp. Jucăm un meci de duels. Nu, bro. Mă dezabonez la canalul tău dacă nu jucăm. Bro. Mergi de duel, să dragă tu, dar îți pui stack pe el. Joacă duels, joacă duels. Dacă am ieșit din Bedwars din greșeală. Ai, te aștept. Suntem... Unde-i duels? Hai, duels. Jucăm un duels. Cu fakes. Ei, de ce nu adăugat harte de Crăciun cineva? De ce nu adăugat I harte don't de know, Crăciun? sincer. Cinnamon, da? Cinnamon. Science. Orice mă nervează că hărțile de duel trebuie să te duci sus, să-ți iei... Resursele. Auză? Da. Ok, eu cred că singurul care îmi voi face, mă voi arunca în voi. E videoclipul tău. Așa de mult o să te distrezi oamenii pe videoclipul tău. Nu glumesc. E, drag, pe videoclipul meu tu ai făcut aia. Da. Ok, în următorul videoclip care îl facem, tot o să mă arunc cu voi. Bro. Sau nu mai fac deloc Eu videoclip gata, cu nu mai tine. fac asta. Nu mai fac asta. Dar ai făcut înainte. Nii. Rocket pe ce scad. Eu sunt tryhard. Haide. Vreau știe să facă poduri ca Dreams. E ca Dreams. Nici chiar așa. Bro, apăsam pe... Ce l-a întâmplat, Felix? No way! Și ai spus că nu ești bun la Chiar n-ai PvP. văzut? Chiar nu mi-ai văzut? Nu. Și tu chiar ai zis, tu ai zis că nu ești bun la PvP. Nu era. E, nu. Mai așteptăm niște resurse. Bro, nici nu pot proteja spatul. Eu... Nu știu. Și chiar nu mi-l protejez. Ok. Ok. A câștigat Felix. Oh, bro, nu cred. Da.
Și... E că așa mă simțeam eu când pierdeam. Dar am făcut asta intenționat, am dreptate. Ce? Ai făcut asta intenționat? Nu. Nu, sigur. Sigur. Vă dau spoiler, vă zic cum o să va numi muzica lui Felix. Nu fă asta, nu fă asta, nu fă asta. Ce-mi dai ca să nu le zic? Dar pe bune, ce te-ai gândit la așa ceva? Hai, bro. Ok, eu Hai, dacă tu vrei închide videoclipul, hai să jucăm mai departe pentru videoclipul meu. ok. Bine. Nu uitați să dați like, share, subscribe și cam acesta a fost videoclipul pentru canalul meu și Felix. Și ce o să facem? Ia stai un pic. Pentru că am nevoie de thumbnail. Vine încoace. Candy. Uite, eu mă pun în partea asta. Dacă doriți, puteți să... Dacă vă place Brawl Stars, puteți să intrați pe canal, am un videoclip special pentru Brawl Stars. Da. Un videoclip chiar interesant. Yes, sincer. Ia. Te-ai uitat la el? De plin? La care videoclip? De clipul meu cu buguri pe Brawl Stars. Nu de plin. Pune-te pe ai din mijloc, așa. Și uite în față. Ești gata? Bine. Nu uitați voi să lăsați un like, share, subscribe. Vrei să te bag cu bățul strict sau cu pantoful strict? O să dau spoiler la videoclip, la muzică. Nu. Ok, bine. Nu uitați să dați like, share, subscribe. Și cam acesta a fost videoclipul de pe canalul meu. Și eu vă zic șpa. Nu uitați să dați comentariu. Vă rog frumos. Mersi!